Bună dimineața! Eu gata cu Pilatesul. Este ora 11. Merg să iau pâinică, să iau niște cărniță. După cum ați văzut, astăzi în meniu avem fasulele, băieții vor fasole. Ariana vrea supă de pui, așa că mă duc să iau niște piept de pui. Și nu știu dacă mai am nevoie de ceva, trebuie să mă gândesc, nu, doar piept de pui să iau repejor. Merg să gătesc mâncărica și plecăm cu copiii în centru la cursuri. Eu trebuie să-mi găsesc ce am de făcut, vreo două ori jumate, așa îi lăsăm. Sergiu are de lucru, nu va merge cu mine, așa că eu trebuie să mă gândesc unde să mă duc și să fac. Mă gândeam să mă duc să încep a căuta ceva hăinuță și am nevoie pentru botez. Așa cum v-am mai spus și în vlogul precedent, nu știu cum acum sunt tradițiile noastre. O să mai întreb de aici colea, dar oricum câteva seturi, ceva trebuie să iau la copilaj. Am să merg să mai caut pe magazine cât copiii vor fi la cursuri. Posibil să merg la mall-ul din centru sau pe la magazinele acolo din preajmă, dar dacă găsesc parcare. Dacă nu găsesc parcare prin centru, mă duc la sigur la mall. Știu că acolo este parcare și în siguranță, regulamentar, pentru că zilele trecute când am mai fost cu copiii la cursuri, am văzut că spuneau amenzi la greu în centru, pentru că sunt foarte puține locuri de parcare și, așa cum v-am mai spus, am găsit o parcare care costă 100 de lei ora și am zis că e prea exagerat. Cu 100 de lei aceștia, de 30 de lei eu o să beau o cafea și stau 2 ore, mă mai plimb, mai fac câteva filmuleți care le-am pe telefon, mai curăț telefonul, mai editez ceva poz, filmuleță și îmi trece foarte repede timpul și nu dau 100 de lei pe oră. Fugulița fug ca să reușesc să fac tot până vom pleca. Copiii acum trebuie să facă canto, ambii, pe rând adică. Deja când voi ajunge acasă, doar le fac câte un mic dejun, mâncărica și plecăm. Am ajuns acasă. Cumpărăturile mele de azi, niște brânzică glazurată cu căpșunele. Iată așa eu spate, fund de pui. Și foarte gustos primește supița. Foarte gustoasă. Și niște piept de pui. Și am luat 3 pachetele de zahăr, care erau la reducere. Pâinică. Îi fac lui Sergiu micul dejun. El nu știu, s-a dus, am vine. Nu l-am filmat, dar să-l văzut. Era stătea așa în fața ușii când am venit și făcea așa de mâncare. Pentru că Sergiu la noi nu mănânc singur, foarte rar să iei o bucată de pâine, să mănânci așa cu sare sau cu salam. Eu trebuie să vin să-l hrănesc. Nici copiii nu sunt așa de capricioși ca dâns. Eu zic, cum ai întâlnit tu? Cum ne-ai făcut? Ia n-arat. Așa ne-a făcut. Nu, eu știu că el e ocupat și lui mai... Eu am pe smeț, dacă ceva. Pe smeț. Alex văd că s-a ofert. Wow, eu cu Alex și cu Ariana n-am treabă. Ariane i-am făcut de ieri blinele și au mai rămas și văd că s le-au încălzit și-au pus miere, apă. Alex și-a ofert. Wow. Blinele eu i-am pus doar. Tu ai pus blinele? Ei, am făcut și Sergiu ceva. Așa. Fasulele oferte, deci, ca să înțelegi dimineață, eu l-am lăsat responsabil să strângă fasole. Și la ora aceea când am zis eu, nu le-o stins și m-am gândit că le-o ars. Trebuie să pun alarmă, știi? Ai uitat așa? Dar cum ți-ai adus aminte? Am venit și am băutat. Am văzut că fierb. Bine că nu le-o ars. Ori mai târziu le-am stins, nu-i tragi. Da, dar eu le-am lăsat la un foc foarte mic, că eram sigură că ai să uiți. Și facem azi fasulele, da? Da. Eu pregătesc supa și fasulelele și plec. Plec în centru, mă duc să văd. Să-mi cad de treabă. Am treburi. Știi că așa, am treburi. Mă duc să ne pregătim, că nu știu. Vreau să mă duc să cumpăr câte ceva pentru botez. Avem nevoie să nu cumpăr în ultimele zile să lăs, știi? Mai bine cumpărăm de tăti, câte o leac și în fiecare zi, dacă trebuie. Că ne mai aduc aminte, știi? Da. Oricum, mai sunt și pe mama să văd care sunt obiceiurile, dacă știi și ea. Văd că roboțel lucrează la greu, copiii gata au făcut cantul, da? Da. Ariana mea se joacă sau și că se aude numai e. Alex nu se aude, e acasă sau nu? E acasă. E acasă.
Mâncarea este gata și eu, Fugulița, fug să duc copiii. Te așezăm ușoară, Reana deja a mâncat un pic. Salut! Mergem? Da. Hai, în mașină. Fasolele la fel sunt gata. Sergiu este plecat pe treburi și când o să vină o să fac. Noi deja cu copiii vom veni mai încolo. Pornesc roboțelul. Ariana, în mașină! Mi-am curățat bucătăria, pornesc roboțelul mai departe să spele și fugim. Fugim că azi un pic o să ne ducem mai târziu spre Mește pentru că m-am întârziat cu mâncarea. Alex deja a pornit mașinuța. Am lăsat copiii în centru, am venit pe Botanica la niște magazine, m-am parcat și am plecat. Eu n-am ambuteiaj un pic în oraș, dar nu-i nimic, ne descurcăm, trebuie să reușesc în 2 ore să mai caz gura pe la magazine și le-am promis astăzi copiilor să merg să le iau înghețat în formă de fructe mini, nu știu dacă o să le găsesc, sunt foarte virale pe rețele de socializare. Nu sunt sigură că sunt gustoasă, pentru că de multe ori și arată mulți și promovează nu chiar tare gustos, dar sunt și eu curioasă și poftișoasă aceea care vrea să guste de toate. Și am zis că dacă găsesc parcare, că magazinul se află doar în centru cu înghețata asta și dacă găsesc ceva, parcare bună și reușesc să merg să cumpăr, da, dacă nu, nu reușesc cu ei să merg pentru că astăzi Ariana are pictura. Și dacă mă mai plimb cu ei prin centru, nu o să reușim să mergem acasă. Nici n-am știut că lumea aici se scaldă, uitați-vă. Oh my god, ce-s de mulți! Acolo se scaldă. Cam e răcoare afară pentru scăldat, dar sunt sigură că apa e călduță dacă se scaldă lumea. Ce am vrut să vă spun, uitați-vă balerinile astea care spunea Sergiu de pe temă că sunt urâțele, dar sunt în vogă și înțelegi el în modă. Să știți că le port deja a 3-a zi. De mult n-am încălțat așa încălțăminte confortabilă. O să vă arăt acasă în interior așa parcare niște pernulețe. Nici nu țin minte cât am dat pe ele, trebuie să mă uit pe temă, dar sunt sigur că am dat foarte puțin. Să știți că sunt foarte comode. Poate ele nu sunt chiar așa de frumoase pe picior. Mie deodată când le-am încălțat nu mi-au plăcut, dacă sincer, pe picior. Dar am zis nu mi-au nimic, n-am zilele astea, am făcut multe drumuri pe jos. Și am încercat prima zi, am zis poate ceva, eu n-am înțeles. A doua zi a fost foarte confortabile și a 3-a zi, azi e a 3-a zi de când le port și superbe. Dilemă. Am ajuns acasă și am vrut fasole să mănânc. Și o să mănânc fasole. Dar pe de altă parte, că să nu au făcut și zamă. Bă, ce miros. Ce să mănânc? Nu știu, o să mănânc jumate de farfurie de zeamă și jumate de fasole. Cât am fasole. Gustoasă. Dacă le înșert eu, vedem și zeamă. Gustoasă. Dacă am schimbat filtrele la apă, poftă mare mie. Cin-cin. Later. Uitați-vă unde am găsit eu parcare, chiar în centru, acolo unde îmi trebuie. Am făcut un cerc mare și din fericire cineva ieșea, că aici nu mai iese și cineva intră. Am reușit, am cumpărat câte ceva, n-am mai arătat, că era cald și eram pe jos. Am parcat mai departe mașina. Acum mă duc repejor să iau dulciurile. Am 25 de minute la dispoziție. O să mai caz gura. Și iau dulciurile și plecăm. Dulciurile, înghețata. Și plecăm. Sunt sigur copiii o să fie cei mai fericiți că am găsit. Am venit acasă să vedem tăticul ce face. Nu-i tăticul. Doarme și-o pățut. O, doarme. Eu am crezut că el glumește, de el chiar doarme.
Tăticu doar n-ai văzut? Acum și punem un pic în congelator niște deserturi am luat, vreau să fac ceva cu Alex. Am luat așa un mango, stai un pic, și o bagă de cafea, mi-a spus că e tiramisu, niște biscuiți, stai un pic, biscuiți cu ciocolată și stafidi și astea puneți-le repejor la congelator, pe urmă o să facem TikTok, bine? Ia uitați. Aici avem mango, banană, portocală, căpșună, ori blueberry, nu știu ce e asta, mititele, ori coacă, zote, lime, și zmeură. Zmeură, căpșună și tot așa. Blueberry. Pune la congelator. Nu, asta e lime. Lime. O să încerc lime pentru că e ultimul. Bine, ok. Hai, pune la congelator. Și mi-am luat și niște păhăruțe. Erau la 49 de lei 4 pahare. O să vă le arăt acuș. La noi cam mereu se stric paharele. Și am găsit la reducere. Și uitați-vă ce de frumos. 4 pahare. Nu, că trebuie să fiarbă crătura aceea. Poți să pui la mâini. Și așa am luat. Bine miroase. Ei, acuș. Uite, miroase. Acuș o să... Dar uite cât de frumos. Da, arată foarte bine. De mult n-am mâncat prăjituri în formă de mango și cafea. Cafea în general n-am gustat boabă de cafea niciodată. Mango n-am gustat. Am gustat eu cu Alex. Am gustat. S-a trezit și Sergio. Nu știu că el are masaj astăzi. Eu am mâncat o leacă de zeamă. Am mai pus o mașină de spălat. Unde ești? Zic, te-ai trezit? Te-a filmat eu, intram frumușel în casă. Vă dai. Sergio a fost pe treabă în oraș, s-a obosit. O mâncat și s-a culcat, da? Sergio a dormit, s-a culcat la 3 noaptea. Da, asta cu cablurile și alea? Da. M-am trezit la 7. De asta e... Și eu nu știu că tu ai masaj, că eu vreau să mă pornesc cu Ariana, să o duc eu la pictură. Dar ți-ai făcut toate chestiile în oraș astăzi. Văd că ai spălat și ramă. Nu, nimic. Și tata s-a culcat la 3 dimineața. Nu am spălat. N-ai spălat ramă? L-ai întors invers și nu bate, știți? Nu-i soare afară, că era profit, trebuie să-l speli, trebuie să duc el. De un oraș ai fost, ai făcut chestiile. E cam târziu ori de cafeluț, dar eu azi n-am băut așa o cafeluț cu desert. Ambele mi-au plăcut, așa aș da un 8, un 7,5-8. Noi le-am încercat cu Alex, am făcut un TikTok. De asta nu vă le-am arătat întregi. Am gustat și înghețata aceea în formă de fructe. Nu știu, mie nu mi-a plăcut niciuna. Parcă e apă în interior, e un fel de... nu înghețată de lapte, adică nu are ca înghețata asta obișnuită din lapte, care o știm noi, dar parcă e apă înghețată cu gusturi, atât. Nu mi-a plăcut niciuna, bani dați în vânt. Dar măcar agenic am făcut un TikTok cu ele, măcar de asta nu-mi pare rău. Da, așa să le mâncăm. Alex nu i-a plăcut niciuna, mie la fel. Deja o să vin Ariana de la pictură și o să fac și cu dânsa un TikTok cu ele, nu știu dacă o să-i placă. Ciocolata deasupra mai merge, da, interiorul, nu știu cui îi place, poate noi nu suntem amatori de așa tip de înghețat, e un fel de granita, să spune limba greacă. Cum în limba română, nu știu, e un fel de gheață cu gust de fructe. Dacă găsesc cuvântul, revin neapărat și vă spun cum se numește anume. Și o să vă arăt chiar interiorul după ce fac și cu Ariana filmuleț. O să vă arăt cum este în interior. Așa că, așa cum am mai spus, nu tot ceea ce se promovează și se face tam-tam este gustos sau calitativ. Poate ele sunt calitative, dar mie nu-mi plac deloc. Amuș mă schimb, îmi beau cafeaua, dulcele și mă duc la treburile casnice. Venit acasă, dar mămica spală aici. Așa.
1, 2, 3, 4, 5, 6 proiecte de șlag. Ori te lămurești, ori ți-am câteți. Pe-ți trebuie. Nu 6 perechi. Dar și cum masă ce acolo? Da? Făcut TikTok-ul. Vreau să-l văd. V-am trimis. Da? Acoșmă. The next morning. Bună dimineața! Timpul la noi brusc s-a schimbat. Toată noaptea a plouat. Bună dimineața! Și cu timpul este. Ne-am dat comandă de așa timp. E toamnă. Da, e foarte frig. Mă gândeam să ne iau și vreun hanurac, dar să uită lumea strâmblă mine. Sergi e în șorți. Eu nu știu cum te-ai părut tu în șorți. Nu chiar, da. Este ora 9. Aia arată, da. 18 grade, hai că e bun. Mergem cu Sergiu să luăm pânică. Mergem la piață să facem Shopping. cumpărăturile pentru că nu avem cartofi, roșii, deci legume și fructe neapărat trebuie să luăm. Le mâncăm, mai bine ne ducem așa. Am observat odată la 3-4 zile mergem la piață și e destul de ok așa. Luăm pânică, de urmă venim, descărcăm, luăm micul dejun și plecăm. Ei, bună dimineața! Și aștept cineva vreun fruct să-ți aduc. A zis când ăla, eu de fructe sunt saturat. Vreo bucățic de cărniță ar merge. Păi trebuie să te oameni. Să dăm pe așa undeva era. Așa un vibe de toamnă. Da, așa că foame. Și mirosul ăsta de legume așa nice. Și frumos! Și avem nevoie. Arbuz, da? Păpână verde și șapă. Am luat arbuz. Mergem mai departe. Acum e sezonul cel mai, da? Așa, pe la sfârșit de iulie. Da? Zazării. Asta trebuie și gustoasă. Tot adică trebuie și gustos. Acum tot e gustos. Cerei și 25 de lei. Ți minte când erau 400 de lei? De la țară. Uite, zmeură. 1 hour later. Hai! Ultima. Apoi trebuie să vă lămuresc toți, nu? Hello, guys! Hello! Salut! Abia, da. O, mama și ți-a luat un pahar. Ceaiul. Așa cu timpul ăsta numai ceai vreau, nici cafeaua nu mă ajut. Mergem să înregistrăm piesa la clipul care l-am filmat la mare. Da, și sperăm de grabă să iasă. Când ați postăm vlogul, e deja să fie postată. Așa că o să o las aici sus. Așteptăm părerile voastre. Dacă s-a meritat efortul. Sau nu. Vântul trece peste apă și aduce aer proaspăt. Cerul este fără capăt, totul pare mai aproape. Aud marea cum îmi spune să mă bucur de minune. Fiecare val ce vine îmi aduce bucurie. Nu vreau să mă grăbesc, doar momentul să-l trăiesc. Cu nisipul sub picioare și privirea către mare. Am ajuns cu Alex în magazine, ne pregătim de botez. Eu zic că e perfect. Îți place? Acum mergem să căutăm ceva din calțat. Uitați-vă cum și pus telefonul el. Și i-am mai luat încă ceva lui Alex. Un tricou și o pereche de șorți. Ăștia nu o să-i măsurăm, că sunt sigur că-i vin. Later. În sfârșit am ajuns acasă și am rămas doar eu singură. Copiii, Fugulița cu Sergiu au plecat la tenis. Eu am rămas, vreau să fac un cake. Nu știu să văd dacă să-l pot face. Stare obosit, nici somn.
Și vreau să vă arăt ce am cumpărat. Vreau să pun un pic ștativul. M-am lămurit și cu Alex. Ariana are un fel de salopetă, așa, foarte drăguță de la Zara. I-am cumpărat-o. Nu știu dacă v-am spus nu sau nu. Sergiu are tot de la Zara un set. Eu tot am. Haideți să vă arăt ce și-a luat Alex. Setul, nu-i set, adică am combinat cămășuica asta cu șorții ăștia albi. Iată așa. I-am combinat și o să-i îmbrace la botez. Și am mai cumpărat așa o pereche de șorți și un tricou acela care vă l-am arătat. În față este așa, fără, aproape practic e alb, dar în spate așa are o înghețată. Și i-am cumpărat ghete, nu știu cum să le spun, ca ghetele iesă, dar așa un pic mai clasice. Iată așa. Sper foarte mult să vină și în toamnă pentru școală. Dacă nu, deja eu tare mult sper să-i poarte măcar și la toamnă o lună, două. Dar mi-au plăcut foarte mult și iată la setul acesta. Uitați-vă cât de bine se combină. Nu știu dacă se vede, se vede. Foarte bine se combină. Și cu Alex m-am lămurit. Gata, nu știu dacă o să mai cumpăr ceva. Mai departe, pentru botez am luat așa un set. Iată așa un set am luat din tricou și shorts. 3-6 luni. Sper să-i vină. Și am luat așa un set de căciuliță cu de asta de pus la aici când papă bebelușul. Și ce am mai luat? Am mai luat și aici niște body, ceva de genul, da. Body am luat așa. Un set de body. Știu că este aprind foarte bine. I-am luat și așa set, la fel body. Deja o să fie spre vara viitoare, cred eu. Un an jumate. Eu tare sper. Iată așa un setuț cu pantalonaj. Tot sper că la primăvara viitoare să vină. Și ăștia la fel. Pantalonaj cu așa un tricou. Cam așa. Mai mult n-am luat nimic. N-am găsit nimic pe plac. Dacă o să mai găsesc ceva pe plac, o să mai iau. Dacă nu, rămânem cu asta. Vreau să iau doar o jucărie și deja crâșma, cum zicem noi. Cam astea sunt cumpărăturile. Amuș Cristinica își face o cafea să-și vină în șire. Și pe urmă ne apucăm de cake. Vreau să fac un cake cu caise și persici. Eu des îl făceam în primăvară, când e sezonul. Copiii sunt sigur că o să papi foarte bine. Astăzi avem și filmări seara. O să vină și Nastea la noi pe 2 zile să doarmă. O să mai filmăm. Deci avem 2 zile cu 3 copii o să fim. O să fim în weekend, așa că vreau să-mi fac așa o listă să văd cu ce o să gătesc. Pentru că săptămâna asta mai mult am fost pe drumuri. În weekend o să stăm acasă, așa cum am spus, avem filmări. Eu o să fiu la bucătărie și trebuie să fac așa un mic plan ca meniu ca să avem mic dejun bogat, cină, prânz, totul să fie de casă și bun. Și să reușesc să le fac și să le plac, pentru că în ultima perioadă foarte prost mâncăm toți. Fac mâncare, să mai lingeresc, ba una nu le place, ba alta nu le place. Mă stărui și eu să le fac ceea ce le place lor, dar nu v-am arătat și piața. Am luat de la piață doar necesarul. Cartofi, ceapă verde, mărar, pătrunjel, ardei. Vreau să fac zilele astea, poate reușesc mâine să fac niște ardei în pluț, poftă de ardei în pluț.
Și am luat și 2 kg de cireșele mășcate, așa cum îmi place mie. N-a să ies din casă, să mănânc 2 zile numai cireșe. Și un harbuz am luat și am mai luat cartofi, neapărat că am rămas fără cartofi. Și cam asta. Nu am luat foarte multe, că mai avem niște caisi, mai avem niște persici, niște zmeuri este încă de la mătușa mea și trebuie mâncate. Peste 2-3 zile iar mă duc la piață. Că înainte luam multe, și porumb am luat, trebuie să fierb neapărat. Înainte luam multe și nu reușeam. Și ba strica zmeura, ba căpșuni. Dar acum luăm, odată o să iau zmeură, odată căpșuni sau care o să fie așa mai prospițele și mai frumoase și de sezon, acele o să le iau din fructe. Din celelalte legume deja avem standardul luate și atât. Dani somn. Parcă îmi pare că să închid ochii și o să adorm. Am pornit cuptorul la 180 de grade. În frigider am chefir, așa că am să fac un cake cu chefir, cu caise, persici. O să avem nevoie de 3 ouă, 200 de grame de zahăr. O să le bat repejor ouăle cu zahărul. Tot aici o să pun și un pic de zahăr vanilat. După ce am mixat bine ouăle și zahărul, o să adăugăm 100 de ml de ulei rafinat și 150 de chefir și 300 de grame de făină cu 10 grame de praf de copt. Și adaug și chefirul și deja nu-l amestec la viteză mare, doar așa un piculeț. Așa. Acum 300 de grame de făină și praful de copt. Aici avem 150. Și acum mai adaug 150. Dacă nu aveți mixer, puteți face tot asta cu mâna. Acum turnăm într-o tavă și luăm ce fruct dorim sau ce fruct avem. Decorăm și punem la cuptor. Și începem a pune fructele. Eu aici v-am spus că am persici și caise. La noi se mai spune și zarzări. Le apăsăm foarte, foarte bine. Pentru că aluatul o să se ridice. Mie îmi place foarte mult acest cake, această tartă. E foarte și foarte gustoasă. Eu nu știu de câte ori am făcut-o și tot copiii nu se satură. Le place foarte mult. Și probabil am tăiat prea mult, dar am să le mai pun așa printre dânsele. Mie îmi place foarte multe fructe să aibă în ea, că nu e așa de uscată. Iese umedă dacă au fructele și dacă sunt multe fructe, iese foarte gustoasă. Dar iarăși puteți să înlocui cu orice fruct doriți. Eu acest cake îl fac doar cu cais sau persici. Așa la mine îmi vine gust, cum s-ar spune. Îl punem la 180 de grade, preîncălzit, 30-35 de minute, 40, depinde de cuptor. Hello, hello! Cum antrenamentul? Alex? All good? Cine a câștigat? Voi? Echipa voastră? Alex a jucat în echipă și a câștigat. Dar Ariana? Eu n-am făcut așa. Ariana antrenament azi mai mult a făcut, da? Eu n-am făcut scor. Da, nu ați jucat la scor. Antrenament ați făcut. Și un pic se înnorează. Credeți că o să plouă? Am vrut să filmăm un filmuleț cu ceva cu o piscină, dar nu știu dacă o să reușim să nu plouă. După 35 de minute și cake-ul meu este gata. Arată și miroasă foarte bine. Și
Dați vă arăt și m-am pus eu. Iată așa cireșele am luat de la piață. Pe cameră nu se vede, dar sunt foarte mari și sunt foarte bune. În 2 zile cred că le mănânc. Am seara nici n-ați mănâncat ceva. Noi am fost în oraș și am mâncat la amiază niște cărniți cu salat toți, niște cărnițe de pui. Pentru că n-a reușit să venim acasă. Copiii, cum au venit de la tenis, s-au ieșit în drum. Chiar dacă afară e înourat, s-aud, nu știu dacă i-auziți, s-aud. Sergiu deodată la datorii s-a pus. Hello? Și mâncăm azi? Cake-ul e gata. Vrei să aduc vreo bucată de cake? Sau să fac vreo cartoșică? Zic, la amiază am mâncat cărniți cu salată. De-am carne seara nu se poate. Păi și rău. Nu vreau nimic acum. Paste cu brânză pot să vă fac cu fietă. Dacă ceva. Este cake, dacă vrei să-ți aduc fierbinte. Cu persic și caise. Gândește. Hai. Să aduc fierbinte. Am avut planificat niște filmări seara, dar timpul un pic ne-a stricat nouă planurile, nu-i nimic. Mâine deja. E înourat și am anulat toate filmările. Au venit la noi și Nastea. Lucumătra o să stea la noi vreo 2 zile. Să mai joace, să mai filmeze. Portița, dacă copiii sunt în drum, portița la noi sună în continuu. Mă duc să-i duc o bucată de cake lui Sergiu și văd deja copiii ce vor seara. Poate o să le fac și niște tosturi. Sper să fie coaptă. Nu cred să le pid. Oh my god! Am vrut foarte frumos să arăt, dar ea ca așa s-a primit la mine. Foarte bine arată. Mă și întreb și fetele dacă vor. Copiii vor niște tosturi și au spus că... Alex precis ca să vrei paste cu feta. De mult n-am făcut. Vei seama că fierbinte, numai și l-am scos. Să-ți aduc ceva să bem, compot, ceva. Limonadă și aia care i-a dus ieri. Vrei kvas? Care spate? 3 kvas? Ok. Dați că i-am turnat lui Sergiu un pahar nou. Kvasul. Și să văd reacția lui, să înțeleagă sau nu. Vedeți? Dacă e bărbat. Deloc, nu a spus nimic. Vedeți? Și n-am spus. N-ai observat nimic. Gustos. Nu de gustos. Pahar? Da. Am avut este. Ia cât îl vedeți. Unde mai ai avut, mai? Unde? Și-l miroș. L-am spălat. Da, dacă e nou. Frumos. 4 pahare, 50 de lei. La reducere erau. Și am luat 8, că nu mai erau. Dar ăsta e stricat? Unde e stricat? Ori așa e... Nu, așa e ea. Nu e stricat. Eu deodată am crezut că ai să vezi, pentru că n-am avut niciodată nici culoarea Am vrut asta. să văd ce ai spui tu. Ei, da, hai. Later. Ora 9:30. Unde ai fost, mai? Fetele de mulți acasă, dar tu și cioarele smurdari? Cioarele smurdari sau nu? Nu se mai Da, mă duc să mi le spun. Fetele au mâncat niște tosturi. Ne-am făcut o sălățică la băieți. Că e seara deja. Și eu așa când tăiam legumele și am luat și castravețe și roșiile de la oameni. Când te duci dimineața, mulți oameni de la sat vin la piață acolo și nu au multe fructe, legume, așa câte o căldărușă și iochesc eu. Și într-adevăr roșiile și castravețe jos pălărie. Da? Să ăștia care am cumpărat astăzi. Roșiile în general sunt bombă. De mult n-am mâncat așa roșii bune. Vă împărțiți, cred că n-ați vă certați. Da, hai. Lasă și ei și Alex, Dar și tu. dă farfurie mare. Lasă, da. Ei, haide, o ceapă întreagă am pus. Nu, așa că vreau Nieț. să... Vrei să dau și un ardei ții? Sau nu? Da, pune tu și spune. Da. The next morning. Salutare, salutare! Cristina s-a trezit, a mâncat micul dejun, m-a lămurit cu toată casa și acum vreau să-mi beau cafeaua, că dimineața n-am băut-o. Mă strădui pe stomacul gol să-mi beau cafea. Cu Nit Eugen, astăzi și mâine avem filmări, așa că puțin ce o să filmez în vloguri. Toți suntem ocupați, nu avem gândul la vloguri.
A să văd deja când o să pregătesc mâncarea, cred că atunci o să mai filmez. Am scos cărniță de vit tocată, bucăți. Vreau să fac asta tocat, să o fac pentru paste, dacă vor vrea fetele să pape. Aceia bucăți o să fac așa un sos roșu, nu știu la ce, o să vedem. Și Eugen a venit la noi și știți cine a adus? Ce fac mama? Da. Este a doua felie care o mănânc. Mama nu ne-a adus mult, că știi că noi nu prea mâncăm. Dar mă ating ca să-i spun să ne mai aducă Eugen mâine să vină iarăși la noi. Așa că posibil să-i spun lui mama să mai aducă, pentru că e foarte gustos. Asta e smântânel, medovic. Noi spunem cum vrem. Mama a făcut aici, mama a pus așa, cum îl fac și eu, cu vișină și un pic de nucă, o presurat. E foarte și foarte gustos. E proaspăt, în primul rând, că l-a uns de ieri seara și nu știu, parcă îmi pare că e mai gustos să-l faci. Așa îmi pare mie. Mama zice că eu mai gustos, eu zic că ei mai gustos și tot așa. Posibil că nu l-am făcut eu și când nu-l faci tu și mănânci așa o bucată gustoasă, atunci îți pare că e cel mai gustos. Îmi beau cafeluța și încetișor mă apuc la bucătării. Vreau să pregătesc mâncărica ca copiii când o să aibă pauză să mănânce. Ei la noi astăzi filmează afară. Sper tare mult timp să țină cu noi. S-a răcorit destul de tare și vrem să filmăm ceva legat cu apa afară și sperăm să țină timp cu noi și să nu fie prea frig. Că e răcoare, eu nu știu, mie așa, mi-e răcoare. La fel, în cafeluță mi-am luat așa lapte concentrat din Grecia, light, nu tare gras, și pun așa o cutiuță de asta. Câteodată pun jumătate, dar pe urmă cealaltă jumătate deja nu mai folosesc, așa că mai bine pun una întreagă și ne-o de-o grijă. Are așa un gust de lapte praf de la bebeluș, cam așa are. Dar nu se simte anume acesta care e light, nu se simte. Este acela clasic, atunci când pui acela clasic în cafea, se simte mai bine gustul acela de lapte. Și am uitat să-mi iau de ceala clasic, mi-am luat numai light, că să nu ne îngrășăm. Halipul de tort nu se socoate. Principalul laptele să fie light. Data viitoare când mă duce, o să-mi iau și de astea clasice, neapărat. Nu le folosesc foarte des, dar îmi place foarte mult. A trecut ceva timp. Haideți să vă arăt meniul nostru de astăzi. Păstările sunt gata. Deja de multe ori le-am făcut, așa că n-am mai filmat și cum le-am pregătit. Cărnița de vită, la fel în sos roșu, o să fierb niște paste. Porumbul, deja jumătate mâncat. Aici am cărniță de vită. O să o las așa încetișor să se gătească. Apoi am să-i fac un sos roșu și nu știu la garnitură ce o să fac, hrișcă, piureu, încă nu știu. Acolo în tigaie vreau să prăjesc niște de-astea pârjoale din dovlecel. Aici am ras un dovlecel mășcățel, l-am scurs, am pus sare, doar sare, usturoi ras, ceapă proaspătă verde, mărar, 2 ouă, o lingură de smântână și făină deja la ochi. Eu cred că nu o să mai pun făină și le pun pe tigaie. Copiii mai au încă vreo 10 minute și termină. Și mai au de terminat să mănânce, să se odihnească și de seară mai facem câte ceva. Au făcut și așa, și aia care le faci așa, întunecate la culoare, eu nu pot, o lecțică de ars, gata. Nu, dar eu o săptămână le mănânc, eu de-abia nu mai pot să le mănânc. Eu filmez, vreau să văd dacă vă proc mâncarea de asta. Da, gustos. Cum păstările? E gustos păstările, eu zic mama o săptămână face de astea. Eu am făcut așa mai pârjoliți mari, pentru Sergiu mai și ca așa pentru copii care vor. Nici tare îmi plac. Și nu-mi plac dacă le mănânci o săptămână, apoi nu-ți mai plac. Da, noi de mult n-am mâncat. Mama a făcut întâi așa și apoi am făcut în tavă, în Mai cuptor. dietici. Așa a făcut și le-a tăiat ca pirogul, știi? Și au ieșit mai bune.
Păi tot așa ești stat, înțelegi? Și că mănânc cum Ingredientul uitat nu m-a fost tare. Așa tare mi-a plăcut la început, dar mă așa tare nu iubesc. Nu, când mănânci mult și zi de zi, aptisaturi. Noi n-am mâncat de vreo o an așa, n-am făcut. Da, ești ca păstările. Păstările, da? Păstările n-am făcut multe, că n-avem multe păstări. La fete fac paste. Da, Alex, unde? Pe unde s-a pierdut? Aici, la fel, cărnița. Am întrebat băieți cu ce vor cărnița de vită și au spus că piure de seară să le fac, da? Piure. O să fac un cazan de piure, suntem mulți. Și cărnița asta poate să iasă bună, știi? Care e de ce bucățele. Că acum voi nu mâncați carne. Și de seară... Ia ca jumătate asta. Mai ieși. Dar nu mâncam, mai că ne spunem cu deasila. Lui Alex tare îi plac. Îți bune. El le mănâncă cu smântână. Numai că nu poți să le mănânci zi de zi, o săptămână. E drept, e drept. Asta o săptămână trebuie Ai înțeles, să mai Sergiu? mult. Ai înțeles, Sergiu? Mama nu mă dovlecei face. Și așa, și cuptor, și prăjită. Ia uitați-vă și să faci pe masă. S-a păpat totul. Am tăiat și un harbuz. Mi-am curățat și ceapa. Am își lămuresc bucătăria. Uitați-vă. Gol. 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 Doar cărnița aici un pic a rămas. Și aici sosul încă îl fac. Să-i dau mai tare un pic. Mă apuc să strâng bucătăria și pe urmă mă apuc să termin sosul cât se pregătește. Copiii fac o pauză, așa mai mărișoară și pe urmă o să revină la filmări. Eu între timp strâng și am de strâns, termin la bucătărie și mă duc și eu să stau un pic. Este ora 4, am vreo 4 ore de când mă fățe pe bucătărie, dar sunt foarte bucuroasă. Păstăi s-au mâncat, ca să înțelegi, păstările și astea părjoalele de dovlecei, practic nici nu le-am, așa un pic am gustat. Eu mă bucur că s-au mâncat, foarte tare mă bucur. The next day. Da și nu frumos. Poftă mare. Doar vă fac poftă mare și stâng. Bine? Ați dormit bine? Da. Da? Bravo. Suntem a doua zi de filmări. Am luat și micul dejun. Am filmat. E deja amiaza. Ariana aici a pierdut un challenge și e cam supărată. Și uitați-vă ce se face aici. Ia uitați-vă. Alex caută. Nu, mulțumesc. Nu, eu am de lucru. Iată așa. Dă-i în astea, dă, ia ca așa. Alex a spus că vrea să fie udat. Iată. Alex de acolo. Iată așa, copiii se distrează la noi. Așa de jos pistolul și... Vreau să fie ceva interesant. Tata muș le organizează. Copiii s-au udat în filmări și Alex râdea de fete. Și acum Alex a schis și am șorții. El a dâns, a schis și jos, el a dâns. Dar și ai în buzunar în spate? N-ai nimic? Sau așa s-a făcut de la apă? A să-i faci masaj? Of. Și asta ce înseamnă? Gata, Ariana, e ajunge. Nu în geamuri. Așa cum ieri am făcut sosul roșu cu cărniță. Aseară n-au mai mâncat copiii. Au vrut ceva mai diferit, așa că am tras o fugă până la mec și le-am luat niște cartofi cu burgher. Așa să-i mai alintăm un pic. Și astăzi vom mânca piureu la amiază cu sos de roșie și cu vită. Merg să curăț cartofi, să iau de afară cartofii, să-i curăț și să-i fierbem. Altceva mâncare astăzi nu fac, pentru că le-am luat de seară bilete la film pentru copii și am să-i duc de seară la film. Later. Da.
Filmările s-au terminat, Cristina este gata de plecare. Așa cum v-am spus, mergem să ducem copiii la un film pentru copii. M-am gătit, nu știam și să mă îmbrac. Afară e cald, dar deja e seara și mult știu că o să fie răcoare. Așa că mi-am luat fustița asta de la Zara, de vreo 4 ani o am, dacă nu mai mult. Mie îmi place foarte mult și o să-mi iau și balerinile celea de pe temă. Părul e a meu, e a meu. Nu i-am făcut nimic, doar l-am spălat și l-am uscat leger. Mi-am pus și clamele astea, am înțeles că e la modă. Și mergem. O să meargă și Sergiu cu mine. Să-mi ține de urât, pentru că deja copiii sunt mari. Îi lăsăm în interior să uite, dar noi nu știu, să savurăm ceva. Am mâncat la amiază câteva ore urmă piureu cu sos roșu și sunt sigur că o să vrei ceva să mănânci și acolo. Pentru că deja au trecut câteva ore. Noi până atunci am filmat și am avut de filmat. Tășeți că Sergiu văz că m-am gătit, s-o gătit și el s-o spăriet. M-a văzut toți cu unde duci? Zic, la mall. Unde pot să mă duc? Copiii deja sunt în mașină, da? M-am gătit, că dacă ești tu gătit, știi cum. Nu poți, da? Să nu fii gătit. Nu merg în șlap, eu aș merge și în șlap. Eu știu că tu ai merge. Hai să mergem, să-i dușim. Zic, 2 zile de filmări și n-ai ieșit nicăieri. Da. N-ai nicio geantă, nici? Geanta mea e în mașină cu cheile. Mobilul, stai. Mobilul e în mână. Asta e după 35. Trebuie să fac un TikTok cu altceva. 39. N-am eu 39. Stați, că nu pot trece. Sergiu, mereu mă grăbești. 1, 2, 3. Stați 3. Stați 3. Centurile puse. Alex, centura pusă. Și am plecat. Da, poftim, pap, Ce? până la tine. Da, acum și-o pun. Pregătiți de film? Da. Da. Obosiți o leacă, dar s-a dormit, cred că la film. Sau vă relaxat. Ce o să faceți? Vă relaxat, așa? Bravo. Să adorm, dar acolo să fii tare. Da. Pur și simplu, astăzi s-au și udat mult. Și s-au scăldat. Ce mai făcut ei pe afară? Au alergat. Filmări. Și așa un pic că să... Parcă s-o obosiți. Da, muș cum intră mol, să vedeți cum aleargă. Eu știu de Ariana, așa face el, să dea să râde. Am lăsat copiii și cum credeți? Hai, scrieți în comentarii că părinții s-au dus în restaurant și copiii la film. Lor nu le place mâncarea noastră care mâncăm noi prin localuri. Așa Da, că... e doar fast food. Ei mai mănâncă ei din când în când, dar nu... Noi o să mâncăm așa un pic mai diferit decât în fiecare zi, Da. decât în fiecare, Pentru că- de fiecare dată când venim. Da, 2 zile la rând, 3, cât am mâncat? Am uitat și când am mâncat în oraș. Da, s-am luat sushi, eu niște paste, Cu creveți, m-a mirat Sergiu cu pastele. creveți și o pizza. Avem 2 ore să stăm aici. Crezi că în 2 ore ne încadrăm? Să mâncăm, să ne relaxăm? Ca să rămâi timp. Da. Dar ce vreți să facem? Sergiu îți gândea că să rămână acasă lucreze, dar el de 2 zile stă numai în birou. Și am zis să meargă Am cu mine. filmat azi, Da, și azi și ieri. da. Am avut 2 zile așa încărcate și trebuie un pic să ne relaxăm. Trebuie. Mie nu tare de mi foame, dar mi poftă. Trebuie. Pofta e mare, da. Au venit și tacâmurile și furculiți interesante, o rotundă, vezi? Pentru pasta. Au venit și pițulea. Pițulea. Chiar de mult am mâncat așa o pizza. Poftă. Da, așa cu ciuperci. Fungus. Se numește fungus. Eu gust așa cu mâna. Eu tot. Gustoasă. Sușele. Gustoasă? Da. Și asta orez și creveți cu și luat. Creveți. Poftă mare. Mulțumim. Din și la Sergiu. Hai să iei creveți și de la mine. Hai, gustul tu prima. Pizza, sushi, paste. N-am mâncat azi nici.
Eu crevet. Ne-am mâncat odată aici Da. crevet și este paste și gustoșele. Asta sport. Ești creveti sau și unde-s creveții? La fund. E ca și. De ăștia mici. Eu mă așteptam să fie aici mulți creveți așa de super. Hai. Cristina face loc de fontan. Am comandat și un desert și e simte că nas în capă și deschei acolo, face loc. Am luat și câte cafea. Deamă dacă tot stăm. N-ai fi și faci. A început aici soarele să bată, dar zicem, Dacă aburești vânt. pentru că mai avem o oră de stat, zicem și să facem. Și acolo se arată cu sfișe. Live, muzică live. Și music acolo arată. A venit un DJ. Așa că acum și o să dansăm. Vals. De dansat, sigur nu dansăm, dar măcar să savurăm. Da. Am luat o cafeluță, așteptăm desert. Am luat de un fontan cu înghețată. Am mai mult de 2 ani de când n-am mâncat fontan, poate și mai mult, de așa. mult n-am mâncat, da. Sergiu a spus să mă împart cu el. Dar el e mare, nu încape. Vezi, cureu atac. Trebuie acolo de mai deschis găuri la cureu așa. De unde știi că e mare? De ca să vedem. Pentru Să tine e mare. Tu dacă ai lăsat un sushi și nu încăput, înseamnă că e mare și Am fontan. lăsat și în cap desertul. Cine acolo vorbea de mine, uitați-vă, la cafea, deci la cappuccino mi-a dat un biscuit așa să servești și lui Sergiu a dat așa un mic migdale în ciocolat cu cacao și să râde. Și-a mâncat a lui și mă întreabă pe mine, hai să mănânci biscuitul? Și zic că nu. Și repede l-am făcut. Și încă și fontanul de la mine vrea să mănânci. Vă închipuiți, gata, tu ți-ai mâncat porția. Îți gust fontan, n-a mănânc. Ai zgusht? Bine, ok. Ia, nas vedem. Îți pornește muzonul. Desertul e tare mare. Hai, gustă-l. Dar e fierbinte. Fierbinte a spus să nu punem mâna. Hai, gustă tu primul, îți dau voie. Nu, Tu dar e primul. foarte mare. Da, e mare, ia uitați. Noi unde mâncăm, el e de 3 ori mai mic. Da. Și nu? Da, să vedem dacă o să ne placă. Nu, Cel mai ciocolată. ciocolatos desert. Bun. E bun? Ciocolată. Că e bun. Da, știi? Pentru că e taman pentru mine să dormim după o masă. Dedicație muzicală. Numai că nu ești în red, da? With me. It's just you and me. That's where I wanna be. But I hardly know. There's beauty by my side. Moscat. Am luat copii și primul lucru ce am făcut Desert. Desert. Fetele am mâncat chipsuri și popcorn. Alex nu a vrut nimic, a vrut snack. Da, el nu vrea desertul. Cum a părut filmul? Interesant? Interesant? Am uitat să le luăm ochelari. Și s-a dus. Bine că avea Alex bani și s-a dus el și-a luat ochelari. Și e important când are copilul bani la el. Da. Nu ești situație? Important, dar nu mult. Puțin. Puțin așa, de ochelari să ajung. Ce? Motocicleta adevărată. Am văzut, am mai văzut. La etajul 2 sau 3, care suntem. 1 hour later. Am ajuns și acasă. Eu am crezut că mi-a făcut curat. El a dus. Uite, dar eu a dormit. Noi am dus-o pe Nastea acasă și am venit. S-a făcut deja noaptea. Da, copii? Ce facem, mamu? Ne organizăm, ne pregătim de culcare, da, încetișor. Spălăm dințișorii. Mâine începem rutina noastră. Toate activitățile. Oh, nu! Am văzut un TikTok, Sergiu. Știi ce fel de TikTok? Cum o mamă e ca așa cum și Aderena și parcă ar plânge și ar zicând, ia ca și greutăți au copii acum. Oh, n-au și faci în vacanță, cum așa fac. Oh, nu, de parcă îi duci la... Tu știi care Ana e de vârsta ta,
la vârsta ta și la vârsta lui Alex, eu mă ceam pe deal. Mă ducem în vacanță la țară și dacă copiii tăți verișorii aveau de prășit, mă ceam și eu. Voi știi ce asta prășit? Prășiți, voi. Și să mănânci șapă cu slănină. Tăticul la fel. Știi și de gustoasă era? Voi nu aveți idee și de gustoasă era. Șapă slănină și sous așa cu pastă de tomat, cu făină și coleacă de apă pus într-un borcan de 3 kg. Sergiu mi-a venit, pune baterii la ceas. Ei, dacă așa să bărbații. Au intrat nici geanta, nu s-a lăsat. Câteva zile nu. Da, ceasul ăsta chiar că are câteva zile când s-a oprit și nu-i pune nimic. La nimeni nu le trebuie, toți au ceasuri, telefoane. Hai, copii, înceticior, care e primul la băiță? Hai. Nani. Eu nu vreau să mă culc. Da, nu, băiță. Băieții, Așa îmbrăcată. Ia să le dă ea mu ceva, știi, ceva interesant și le place lor. Să vezi cum nu sculc până dimineața, nu dorm. Da. Dar mu e ca 5 minute să duc să fac un duș? Nu poate. Hai, noapte bună. Alex, tu, Power? Alex, astăzi nu v-am arătat șortișe care am cumpărat ultima dată. Am ridicat să te văd. El i-a ales. Eu acum nu pot, dă-te mai încoastă. Rapstar. Eu acum nu pot să-i aleg nimic. Eu singur, el singur și alege. Dar e mare de... Și că să pușchi pe eu și mai.